Salut, prieteni! Mă bucur să vă am alături din nou într-o nouă expediție pentru găsirea comorilor din al doilea război mondial. Am pornit în căutarea lor. După cum vedeți, toamna nu mai lasă loc de îndoială. E frumos, e relativ cald, de fapt e călduț, chiar foarte plăcut, după cum vedeți. E bine. Și uitați, în această groapă, aici pare să fi fost un, nu știu, probabil un adăpost, ceva, și un locaș de tragere, pentru că, ia uitați, n-aș fi anticipat. Ia uitați. Sunt niște tuburi de cartușe netrase, dar unele golite, unele oarecum ciudat. Ia mai sunt, ia uite, mai sunt. Uitați, unul este într-un fragment de Amos Clip, model german. După cum vedeți, interesant. Mai sunt. Aparent nu mai sunt, dar am să mai caut, să vedem. Sunt cam ruginite. Ia să vedem. Pare că nu-mi dau seama, parcă am văzut o cifră romană, dar la soare așa nu impresia că nu știu mare lucru. Pare ceva, să trebuie să fie un zdrojov, căpârnă, dar salut, prieteni! La ce credeți că ne revedem? Un frumos tub Mauser 792. Vedeți, în groapa aia de acolo l-am găsit. Din direcția aia din care vin, puțin mai în jos, nu am găsit mare lucru, am găsit niște bucăți de driving band, vreo 2 capace de bere. Da, asta e, mai sunt și din astea. Dar aici, uitați, avem acest tub tras, foarte probabil după amprentă cu lipercutor de o Kar 98 Mauser. Și din ce văd eu aici, chiar nu mă așteptam să găsesc așa un Mauser din ăsta. E după toate aparențele, un Mauser belgian, fabricație belgiană, FN, Fabric Național. Am să-l curăț și vom vedea mai bine detaliile.
Salut, prieteni! Ia uitați, cam la vreo 7-8 metri de tubul anterior FN am găsit acest tub tot Mauser 792. Ia să vedem dacă se cunoaște ceva de pe head stamp. Interesant. Inscripții nu prea se cunosc, dar se pare că după amprenta cuiului percutor a fost tras de o mitralieră. Probabil ZB30. Interesant. Nu se vede mare lucru, dar am să-l curăț. Salut, prieteni! La ce credeți că ne revedem? Uitați, în groapa aceea de acolo, acest obiect, care cred că este o parte de la o mască de gaze. Sincer să fiu, momentan n-am idee dacă știu germană, română, sovietică. Deci asta este cauciuc. Parte din cauciuc. Și aici piesă de metal. Probabil ca aluminiu sau ceva, un aliaj cu aluminiu. Oricum am să mai verific acolo și să văd dacă mai e ceva. Să încerc să o curăț, să vedem, poate are ceva ștanțat, inscripționat, știu eu. Vom vedea. Salut, prieteni! Uitați, am curățat cât de cât piesa asta, care cel mai probabil e de la o mască de gaze. Acum ceva timp am găsit o piesă metalică aproape identică cu asta de aici, care are atașatul furtunul ăsta. Deci o piesă tot așa, cu exact forma asta, structura asta, bine, fără cauciuc. Și sincer să fiu, și atunci m-am gândit că trebuie să fie de la o mască de gaze. Ce să zic, dacă recunoașteți cumva piesa asta, ați mai găsit voi sau ați văzut la alții care caută relicve și știți, nu ezitați să scrieți în comentarii, chiar sunt curios. Aștept părerile voastre. Deci am curățat peste tot partea asta de cauciuc, am căutat scris ceva, nu se vede nimic, poate nu știu aripi, dar nu cred că pe interior. Era scris ceva ștanțat, știu eu. Nu. Dar, din nou, dacă știți, cumva ați văzut, aveți informații de la ce mască de gaze, de la care din combatanți provine, aștept să scrieți în comentarii. Vedeți că are și chestia asta aici, cred că e din fabricație, vedeți?
Are așa structura să văd că aici intra undeva sau nu știu. Da, e o piesă interesantă, o reliv în al doilea război mondial, bineînțeles și ea cu povestea ei. Salut, prieteni! Ce am uitat să vă spun, vedeți groapa unde am găsit piesa de la masca de gaze. Aici este cum ar fi pe panta descendentă de la groapa aia mare care din capătul unui tranșeu pe care l-ați văzut data trecută. Uitați, vedeți, așa, undeva acolo am găsit piesa aceea foarte adânc pe care deocamdată nu am să o sap că durează prea mult. Și undeva pe acolo, la 2-3 metri, am găsit gamela, dacă mai țineți minte. Așa. Și aici, din nou, aici am găsit piesa de la masca de gaze. Deci, ceva, o legătură, cred că este. Salut, prieteni! Un nou tub, ca să zic așa, probabil Mauser 792. Ce ziceți, e tras sau nu e tras? Tras pe rădăcina asta aici. Cred că e tras. Și iar, fantastic. Deci pare tras, să fi fost tras de o mitralieră, probabil ZB30. Și iar la gâtul tubului amprenta aceea, adică îndoitura. Știți că am mai găsit data trecută și acum 2 dăți, exact așa cu amprenta asta cuiului percutor, care ar sugera mitraliera ZB30 și la gâtul tubului, deci cu această amprentă. Da, e interesant. Nu-mi dau seama acum ce... Da, pare... Da, cred că e un copșa mică cu gir. Da, e interesant. Salut, prieteni! Cam la
știu, 4-5 metri de tubul anterior, la care nu mai avea capsă, fabricație slovacă. Deci am găsit acest tub 792 Mauser tras de o pușcă. Probabil, nu știu, Kar 98 Mauser. Nu știu, o să vedem dacă îl curăț și poate vom vedea mai bine alte detalii. Salut, prieteni! Ia uitați! Practic, ia uite! Nu l-am rupt eu. Un tub de cartuș, probabil Mannlicher, o să vedem. Practic, în aceeași groapă unde am găsit tubul de mai înainte. Ați văzut. Ia să vedem. Ia să vedem ce... Nu se cunoște. Da, a fost tras. Vedeți? Se vede amprenta cuiului percutor. Bineînțeles, am să-l curăț, chiar sunt curios. Salut, prieteni! Am ajuns într-o zonă în care se pare că a fost o mică rețea de tranșee și adăposturi. Și aici, lângă groapa asta care pare să fi fost ori un mic tranșeu sau un adăpost, ia uitați ce am găsit. Un tub Mauser 792. Da, cred că e copșa mică cu gir. Într-o stare, zic eu, bună. Da, pare că a fost tras de o pușcă. Prieteni, probabil ultimul obiect de ziua de azi. Bineînțeles, un tub Mauser 792. Se pare că a fost tras de o pușcă. Sincer să fiu, nu mă așteptam să găsesc aici. Aparent nicio groapă care să indice vreun adăpost sau știu un tranșeu sau e undeva pe o pantă. Da, pare un copșa mică cu gir. 1940, nu știu, o să vedem după ce-l curăț. Salut, prieteni! Cam atât pentru ziua de azi. History Guard vă urează toate cele bune
Până la o nouă întâlnire cu istoria și comorile ei în război mondial, aveți grijă de voi. Salut!